Acestea sunt cele 3 exerciții pentru partea inferioară a corpului care mi-au oprit durerile de genunchi și mi-au redat echilibrul după 50 de ani. Poate suna ca o afirmație îndrăzneață, dar pentru mine este adevărul. Obișnuiam să cred că durerea de genunchi este doar o parte din îmbătrânire, ceva ce accepți, ceva prin care treci, dar ceea ce nu realizam era că durerea îmi lua încet mai mult decât confortul, îmi fura încrederea, echilibrul, chiar și independența. Totul a început cu o șovăială pe scări. Apoi am început să evit plimbările lungi. În cele din urmă, chiar și ridicarea de pe canapea părea o provocare. Și voi fi sincer, căderea în propria bucătărie la 56 de ani a fost semnalul de alarmă pe care nu mi-l doream, dar de care aveam disperată nevoie. Medicii mi-au spus că aș putea încerca injecții sau să mă odihnesc mai mult. Dar eu nu voiam să încetinesc. Voiam să mă mișc din nou, liber, fără frică. Atunci am descoperit aceste 3 exerciții, fără sală, fără aparate, doar propriul meu corp și câteva minute pe zi. Și mi-au schimbat totul. Dacă ai peste 50 de ani și genunchii sau echilibrul te țin pe loc, vreau să auzi asta. Nu este prea târziu. Forța este încă în tine. Trebuie doar să o trezești. În acest video îți voi arăta exact cele 3 exerciții pentru partea inferioară a corpului care m-au ajutat să-mi refac forța în genunchi, să-mi recuperez echilibrul și să mă mișc din nou cu încredere. După 50 de ani, fără sală, fără echipamente, fără ședințe lungi de fizioterapie. Aceste mișcări sunt simple, puternice și concepute special pentru articulații și mușchi îmbătrâniți. Ele nu doar întăresc, ci reactivează mușchii pe care încetăm să-i folosim atunci când apar durerea și rigiditatea. Stabilizatorii din jurul genunchilor, șoldurilor, gleznelor, cei care se slăbesc în tăcere de-a lungul anilor, aceste exerciții îi readuc în acțiune. Dacă te-ai săturat să te trezești cu genunchii înțepeniți, să eziți în vârful scărilor sau să simți că picioarele nu mai sunt sub controlul tău, acest video este pentru tine. Și adevărul este, nu ai nevoie de 10 exerciții diferite, ai nevoie doar de cele potrivite 3. Dar nu sări peste pași, pentru că fiecare se bazează pe cel anterior. De fapt, exercițiul numărul 2 este motivul pentru care acum mă pot ridica de pe orice scaun fără durere. Și voi fi sincer, exercițiul numărul 3 mi-a redat încrederea să fac drumeții din nou după aproape un deceniu. Așa că rămâi cu mine. Revenirea ta pentru partea inferioară a corpului începe aici. Exercițiul 1. Wall sit, fundamentul stabilității. Nu voi uita niciodată prima dată când am încercat să țin poziția de wall sit doar 20 de secunde. Picioarele îmi tremurau, genunchii îmi urlau și spatele aluneca pe perete ca și cum mă topeam. A fost umilitor, dar a fost și prima dată când am realizat cât de mult îmi slăbise partea inferioară a corpului. Wall sit-ul a devenit unitatea mea de măsură și, în cele din urmă, fundamentul meu. Iată de ce acest exercițiu este atât de puternic, mai ales după 50 de ani. Întărește quadricepsii, fesierii, bicepsii femurali și gambele, toți mușchii cheie care îți susțin genunchii și îți mențin echilibrul stabil. Și pentru că menții o poziție statică, dezvoltă forța izometrică, exact ceea ce articulațiile îmbătrânite au nevoie. Forță fără stres sau mișcări bruște. Cum se face? Stai cu spatele lipit de un perete. Mergi cu picioarele înainte cam 60 cm, apoi alunecă încet cu spatele pe perete până când genunchii sunt la un unghi de 90 de grade, ca și cum ai sta pe un scaun invizibil. Menține genunchii aliniați deasupra gleznelor, pieptul ridicat, abdomenul încordat. Începe ținând 20-30 de secunde. Dacă este prea greu, ridică-te puțin mai sus. Dacă este prea ușor, încearcă 45 sau chiar 60 de secunde. Scopul tău nu este perfecțiunea, ci controlul. Greșeală frecventă? Să lași genunchii să treacă de vârfurile picioarelor sau să îți arcuiască spatele de pe perete. Nu urmări adâncimea. Urmărește forma corectă. Cel mai mult m-a surprins asta. În mai puțin de o săptămână de wall sit-uri zilnice, m-am simțit mai puternic doar plimbându-mă prin casă. Picioarele mele se simțeau vii din nou. Arsurile erau grele, dar încrederea pe care mi-au dat-o a meritat fiecare secundă. Exercițiul 2, fandări înapoi, reconstruiește controlul genunchilor pas cu pas.
Aceasta a fost mișcarea care a schimbat totul. Obișnuiam să mă tem de scări. Chiar și coborârea de pe trotuar mă făcea să fiu nervos, pentru că nu știam niciodată dacă genunchiul va rezista sau se va îndoi. Acea teamă, acea ezitare, îți intră în minte până începi să eviți mișcarea cu totul. Și atunci începe adevăratul declin, dar apoi am descoperit fandarea înapoi. Nu varianta înainte, care pune presiune mare pe genunchi, ci varianta înapoi, care mută efortul în șolduri și fesieri, acolo unde îți dorești. Cum se face? Stai drept, cu picioarele depărtate la lățimea șoldurilor. Mută ușor greutatea pe piciorul din față, apoi du un picior înapoi, cam 60-90 cm, coboară genunchiul din spate spre podea, menținând genunchiul din față direct deasupra gleznei. Ține pieptul ridicat și împinge prin călcâiul din față pentru a reveni la poziția inițială. Începe încet, 5 repetări pe fiecare picior, 2-3 seturi. Ține-te de un scaun sau perete pentru echilibru dacă este nevoie. Eficiența acestui exercițiu vine din faptul că învață genunchiul să se miște corect sub sarcină. Nu forțezi mișcarea, o reantrenezi. Întărește de asemenea fesierii și bicepsii femurali care acționează ca frâne și amortizoare pentru articulația genunchiului. Atenție la greșeala comună, să lași genunchiul din față să cadă spre interior sau să se ducă prea mult peste vârfurile picioarelor. Mișcarea trebuie să fie lină, controlată și fără durere. După doar 2 săptămâni de practică la 2 zile am observat ceva uimitor. Puteam să mă aplec să ridic un șoset căzut fără să mă sprijin de perete. Nu doar genunchii mi s-au întărit, mi-a revenit și încrederea. Exercițiul 3. Menținerea echilibrului pe un picior. Recâștigă controlul un picior pe rând. Dacă ar fi să creditez un singur exercițiu pentru revenirea echilibrului meu și a încrederii, acesta ar fi: durerea în genunchi este una, dar pierderea simțului echilibrului, asta lovește mai tare. Pentru că se strecoară pe nesimțite. Într-o zi ești stabil, a doua zi te sprijini de pereți, te temi de podele alunecoase și cobori bordurile ca și cum ar fi prăpăstii. Și adevărul este, echilibrul nu ține doar de picioare, ține de sistemul nervos, de șolduri, glezne, trunchi și de încrederea ta. De aceea am început să fac menținerea echilibrului pe un picior. Simplu, da, dar înșelător de eficient. Cum se face? Stai desculți lângă un perete sau o suprafață stabilă. Mută greutatea pe un picior, ridică celălalt picior la 2-5 cm de sol. Găsește un punct fix la care să privești, încordează abdomenul și încearcă să menții poziția 15-30 secunde. Apoi schimbă piciorul. Începe cu 2-3 seturi pe picior. Dacă e prea greu, atinge din când în când piciorul ridicat de sol. Dacă e prea ușor, închide ochii sau încearcă pe o pernă pentru o provocare mai mare. De ce funcționează? Pentru că obligă corpul să reactiveze mușchii mici stabilizatori din glezne, genunchi și șolduri. Mușchi care devin inactivi odată cu vârsta și lipsa de mișcare. De asemenea, îți reantrenează creierul să îți aibă încredere din nou în partea inferioară a corpului. Cea mai mare greșeală de evitat: să îți ții respirația sau să te încordezi. Rămâi relaxat, respiră adânc și lasă corpul să învețe. Ziua în care am putut să stau 45 de secunde pe fiecare picior fără să mă clatin a fost ziua în care m-am simțit din nou eu însumi. Nu versiunea mai bătrână care se deplasa cu prudență, ci bărbatul care se putea mișca liber, cu încredere și fără teamă de a cădea. Când am început, nu voiam să devin vreun atlet de performanță, doar voiam să mă ridic fără durere, să merg fără ezitare, să simt că încă îmi aparține corpul. Și adevărul este, îmi aparținea, trebuia doar să îl trezesc. Aceste 3 exerciții pot părea simple. Nu îți trebuie sală, nu arată spectaculos pe cameră, dar mi-au oferit ceva ce credeam că am pierdut pentru totdeauna: control, încredere și forță. Înainte priveam scările cu teamă, acum le urc fără să mă gândesc. Obișnuiam să mă sprijin de mobilă doar ca să mențin echilibrul. Acum merg pe alee cu capul sus, fără să mă îngrijoreze pasul următor. Și dacă pot eu să fac asta la mijlocul anilor 50, după ani de dureri și rigiditate la genunchi, poți și tu. Nu contează de unde pornești. Poate că îți tremură picioarele după 15 secunde de wall sit. Poate că abia reușești să faci un pas înapoi fără să te clatini,
E în regulă, pentru că forța după 50 nu înseamnă perfecțiune, ci progres. Provocarea mea pentru tine. Începe azi. Fă aceste 3 exerciții doar 10 minute pe zi, timp de 7 zile. Nu urmări numărul de repetări. Urmărește controlul. Urmărește conexiunea. S-ar putea să fii surprins de ceea ce se trezește din nou în tine. Și amintește-ți, vârsta nu îți ia forța, neglijarea o face. Dar din momentul în care decizi să te miști din nou, corpul tău va răspunde. De fiecare dată. Dacă ai găsit valoare în acest video, dacă măcar unul dintre aceste exerciții te-a făcut să te simți mai puternic, mai stabil sau mai plin de speranță, nu ține asta doar pentru tine. Apasă butonul de abonare ca să continuăm să construim forța împreună, zi de zi. Și dacă ești gata să faci următorul pas, urmărește videoclipul afișat acum pe ecran. Este despre deblocarea mobilității șoldurilor, veriga lipsă pentru un echilibru și o mișcare fără durere și mai bune. Spune-mi în comentarii de unde mă urmărești și cât timp ai reușit să ții wall sit-ul azi. Le citesc pe toate. Dumnezeu să te binecuvânteze, prietenul meu, și amintește-ți, încă nu s-a terminat pentru tine.